impotență care în cazul tânărului verificat din punct de vedere clinic, el are o impotență funcțională, adică în raport cu un anumit gen de partenere are vise erotice. În raport cu alte persoane are chiar activitate erotică. Deci dacă persoana nu este de natură, persoana de gen opus sau poate chiar de gen masculin, nu contează că trăim în mileniul 3. Dacă persoana cealaltă, alter persoana, nu emoționează, atunci nu poate să aibă potență. Dar dacă le emoționează, atunci lucrurile sunt Am văzut că ați cutreierat lumea. Ce punct e comun între Germania, Israel, China, Japonia în ceea ce privește o viață sănătoasă, sexuală, armonioasă? Toată lumea dorește să facă dragoste cât mai mult. Asta este punctul comun. Nu sex. Nu. Să facă dragoste. Care e diferența între ele? Păi diferența este dintre a merge la un campionat de haltere în care cu mușchii ridici greutatea și a merge la un campionat de haltere în care te emoționezi numai la gândul că vei fi pe podium și vei primi medalia de aur. Deci când este vorba de a face sex, emoția este în plan secund și asistăm la o întâlnire din punct de vedere muscular în care bărbații pot să aibă pectoral, dar să fie ușor devitalizați și ei pot să facă sex. De cele mai multe ori bărbații fac sex, iar a face dragoste înseamnă să ai pectoralii, dar să visezi, să dorești, să mângâi, adică să ai texte la purtător. Sau cum spun oamenii simpli, vrăjeală. Dacă nu există mușchi și vrajă, nu există eros, există doar sex.